Grazie.
ficar. E lá essas fotos aí. Da genul doctorat, da, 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 da
Nu mă grăbesc. Ah!
我这边减掉没准备。Ah, pitico!
stand by there. Mai joacă-te așa, apoi vezi stângă asta. Ia! Dar așa au dat și ăștia, bă. Dar tu aproape. Ba, îmi scrie, nu? Primul gol. Bună, dar. Nu mă, ăștia mari, mă respect. Nu așa l-a dat, ăștia de la jumătate. Așa că... Bă, intră, nu poate. Zic că n-am baterie. Hai, craci! Ok. La 18-lea, noi jucat anul trecut, l-ai jucat anul Продолжение следует...
Hai, mergem prima oară pe sinele tău și după ne slăbăm. Hai. Hai. Nu mai poți este mai mult de așa de ceva. Nu mă simt. Să vedeți unde mă duc eu. Au. Da. Nu. Hai să mergem. Thank you.
Thank you.
No! I'm a fan just by them.